Salutare oameni buni și bine v-am găsit aici la un nou episod pe canal. Astăzi ne vom juca Test Drive Unlimited Solar Crown Demo. Este disponibil pe Steam, gratis pentru toată lumea, nu trebuie să faci nimic special. Hai să intrăm. Tocmai am avut o neplăcere, pornisem video, am ajuns în lobby, făcusem vreo 3 minute din video și jocul nu vrea să înregistreze, adică controlul mergea, dar gen jocul nu înregistra ca și cum există controller conectat. I-am dat on-off la controller, n-a vrut. Hai să continuu. Am trecut prin partea de demo, ca să nu vă plictisesc. O să vă arăt o mare parte, să zic așa, ce-i prin demo, dar am reușit să obțin măcar două mașini să să vă arăt. Încep de obicei cu un caracter de fată, default, și am găsit cum să mă schimb pe băiată. După cum vedeți, am făcut ceva reputație și am făcut și puțin rank la club. Ai daily challenges care îți dau niște sume de bani. Sumele de bani sunt decente, un tuning de turbo e vreo 19.000, tuning level 1, deci e destul de bun reward-ul ăla. Hai să ieșim. Înainte să ne plimbăm, da, am două mașini în momentul de față. De fapt nu, vă arăt în garaj. Așa. Vreau să vă arăt un pic setările. Deci, pe partea gameplay aveți cam aceste opțiuni. Ai opțiunea să oprești, să faci, să vorbească mai puțin pe asistentul Alice, ai un asistent vocal. Controls, camere, aici defaultul la field of view, aici când ești în modul ăsta, în avatar mode și te plimbi, era pe 78, l-am dat pe 90. Pe display ai câteva setări, nimic wow. Aici pe Performance Metrics dacă vrei să vezi FPS, Packet Loss and Ping. Audio, nimic wow. Partea de microfon am lăsat-o așa, dar mare parte îl țin oprit, că vă dați seama când filmez nu vreau să aud vreun background de WC sau alte sunete random din camera omului. Și când intri în cursa îți dă instant opțiunea să dai toggle la voice chat on-off, să treci prin mai multe. Are race, general și off parcă. Pe partea de sistem, subtitrări, text language, audio, enable stream mode i-am dat, mute license music da pentru YouTube și background sound i-am dat mute când ai alt tab gen. Pe partea de video, aveți full screen, resolution, VSync, refresh, HDR, Nvidia DLSS, nu știu care versiune. Judecând că AMD FSR2, probabil și asta e DLSS 3.0 simplu, poate 3.5, sper să fie 3.5, nu cred că e. Are și frame generation, dar avem un 3080 momentan, nu am o placă cu seria 4000 oricum. Hai să nu vorbim despre asta. N-aș folosi frame generation, asta vreau să specific, e foarte situațional. Pe partea de configurație video, deci în momentul de față, asta e setarea pe demo care mie merge bine pe 3080 cu un Ryzen 7 7800 X3D, care ar fi o gamă de top la procesoare pe AMD în momentul de față. Setările de aici nu prea fac impact acolo la VRAM usage, fac impact minor. Vedeți că scrie VRAM usage low, GPU use high pe ambient occlusion. Îți spune cam ce face impact, dar aici dacă dai totul pe ultra, o să mănânce, zic ei, 15 GB. Deci dacă n-ai placă video cu 16 GB, n-ai putea să joci cu ăsta în ultra. Oricum, între high și ultra, diferențele sunt foarte mici. Partea bună e că poți face asta. Și să vezi diferențele în partea dreaptă a ecranului, că se schimbă în timp real. Uite, dacă îi dai pe low. Vedeți? Ceea ce e mișto. Bun, hai să nu mai pierdem timpul. Hai să vă arăt așa un pic prin joc. O să joc din controller. Asta e hotelul în care ești la început. Ai o privire genială. Interiorul la clădiri, calitatea iluminării și sunetul și cum se văd materiale este pur și simplu genial. La fel și mașinile se văd bine. Am niște păreri împărțite la o singură chestie. La interiorul mașinilor. Poate că e demo și de-aia. La haine n-are să vă arăt, că vă plictisesc. Hai să ieșim. Aici te duci în lobby. În lobby poți să schimbi din bărbat în femeie, poți să schimbi hainele și poți să accesezi garajul. Ziceți voi că jocul ăsta n-arată curat. Hai să dăm skip. Deci asta este trebuie. Acolo, la beauty salon, acolo te schimbi din male-female, altfel nu poți.
Rooms, aici te duci sus și ai clothing store aici și ca să... Uite, practic noi suntem... Ăsta ar fi costumul care trebuie să-l port eu. Ăsta e street-ul și ăsta nu știu ce e încă. Probabil e partea de off-road care abia am deblocat-o. Și vorbești cu tipa asta și îți arată tot ce ai nevoie. Spuneți-mi că arată bine chestia asta. Adică... Mai mult atât nu poți da capul în sus, așa că încerc să mă poziționez să se vadă că mai bine. Mi se pare că arată genial. Și așa curat. Știu, uite, avem bar lounge. Am o întrebare stupidă. Poți să bei și să conduci? Ar fi irresponsabil să-ți dea voie să faci chestia asta. Ar trebui să-ți dea voie, dar doar așa pentru fan. Faza e că nu există poliție în joc. Încă. Nu cred că va exista. Dar... na. Hai să mergem în garaj. Și uite, ai două opțiuni. Ai garaj sau să ieși. Dacă ieși, rămâi cu mașina setată și aici, hai să mergem la garaj să vă mașina cu care am început eu. Ai câteva opțiuni. Aici opțiunea de test drive. Foarte bună. Deci spuneți voi că nu arată bine garajul ăsta. Mie mi se pare că arată mai bine... Nu știu, vreau să-l compar cu GTA, că GTA are niște garaje de-astea iluminate frumos și atmosferic plăcut, dar uite asta de bine arată toată chestia asta. Până și ușa și liftul este... Nu știu, e făcut cu gust. Mașina, momentan am început cu acest Ford Mustang. Mai aveam opțiunea un Alpine, ceva care nu mi-a plăcut și plus că asta îmi place cum sună. Și mai m-am mutat pe off-road, am început să farmez, am vrut să vă arăt și pe demo puțin control de off-road și cum arată level 2 car, să zic așa. Și poți face o căruță de chestii care funcționează și oarecum plăcut. Acum am descoperit. Nu pot să deschid. Nu pot eu. Hai, mișto. Nu pot să deschid capota, aparent nu. Exit car. Start and leave. Bun. Ce vreau să zic? Cred că e de la DLSS. Nu sunt convins, dar interiorul mașinii nu este foarte clar raportat cum arată acum, de exemplu, jocul. Deci, vedeți ce zic? E puțin șters, e muddy, nu e sharp. Adică, uitați cât de bine arată, de exemplu, nu știu, textura de la mâini, textura scaunului, textura ușii. Chiar și oglinda aia arată bine. Și numerele, display-ul ăla, nu arată bine. Partea... Am văzut ceva? Da. Se schimbă umbra, vedeți când face așa? Umbra aia după... În fine. Așa, hai să punem motorul. Sună bine? Dacă vrei să oprești motorul, ți-l apăsat, se oprește. Plăcut? Și uite, și modul ăsta, tot imaginea de acolo nu e curată, nu e și... La fel, kilometrajul ăla parcă e peste. Parcă e o poză statică, totul, mai puțin partea aia de sus și partea din dreapta, nu știu, mi se pare că e făcut ieftin, să zic așa. Poate că în demo, nu știu. Sunt pe manual, ca virgulă control. Ai damage la mașini. Hai să vă arăt harta. Harta începe în zona asta. Se deblochează asta. După aia te duce în dreapta jos aici unde ai clubul de street. Și după aia deblochezi aici și după ce faci aici câteva cursuri se deblochează partea de off-road. Hai să conducem până aici ca să vedeți un pic cum se conduce așa. La benzinării ai puncturi de meet cu mașinile care arată foarte spectaculos, cum vedeți și acolo în imagine. De fapt, hai să vă arăt aici, de exemplu. Set GPS și după aia mergem acolo. Deci, launch control nu pare să aibă. Deci nu funcționează nici ca a fost. În stânga ai turbo, presiune plus, presiune minus, jos de tot kilometrajul. Când mașina se oprește și devine statică, se pun singure avarele, ce-i drăguț. Când ții deasupra frânei, scapă denumirea acum, ne gândesc, dar în fine, înțelegeți voi. Deci ai control pe lumini, care doar dai în sus și dai drumul.
După ai ferestre, semnalizări, ștergătoare. Dacă dai D-pad jos, ai social. Mut, report, grup, comunicări rapide și radio. Cam astea sunt opțiunile. Și să ne mutăm înapoi pe car și să oprim farurile. Și tocmai am văzut primul bug, deci nu știu dacă îl vedeți sau nu. Delete. Da. Deci nu face ruta la GPS, ca să înțelegeți și voi. Am mai pățit chestia asta, nu știu de ce se întâmplă. Se conduce pe cealaltă parte a drumului. Cam așa arată meeting-urile, zonele. N-am înțeles neapărat de ce l-au făcut așa. Și aici mă refer faptul că n-ai suficient loc să vii să stai cu mașina, plus gardurile astea. Că mi se pare că ar trebui să fie o parcare, o chestie spațioasă, unde se intre mai multe mașini și unde să le parchezi. Vezi cum aici în dreapta apare loc de parcare. E simpatic. Hai să continuăm până acolo. Să vorbim un pic despre control. Nu știu ce să zic. Partea de frână e decentă. Aici, în Freedom, driving assist-urile sunt așa momentan. Am încercat cu totul 100%, nu e distractiv deloc. Dacă joci cu totul off, e de necontrolat aproape. Fuge mașina asta de spate în ultimul hal, e dificil de controlat. ABS-ul blochează prea des roțile dacă îl ții mai jos de 50%. Traction control pur și simplu pe viraje e de necontrolat. Deci, odată ce intră într-un drift de la ciudat, foarte greu să recuperezi driftul, dar atâta vreme când îl ții sub control, e plăcut. Da, uite, acum faptul că și filmez și jocul merge atât de bine, e un semn bun. Aici, de exemplu, aici când eram pe setorul Ultra, îmi dropa FPS-ul, mai multă lume s-a plâns de performanță. Na, e un demo, nu e versiunea finală, dar pe calculator este de puternic totuși să... Cum ziceau cineva prin comentarii pe Steam, Forza, în păcate îl vom compara cu Forza, harta arată puțin mai bine, mașina arată mai bine și jocul rulează la 140 de FPS. Nu înțeleg de ce jocul ăsta a mâncat la placă video și... ați văzut ce graf o să evi chestia aia? Da, mai bubuie și evacuarea. Și așa arată parcările. Sunt pe partea asta și sunt așa cu textul ăsta în picioare. Nu știu ce să zic, că partea asta de control mi se pare că încă durează ceva timp până mă învăț cu ea. Partea de sus avea un sistem de la Cara Forza în care îți dă puncte și îți dă bani. Ai opțiunea să colectezi banii când vrei tu, dar ai decât 10 colectări pe zi. Deci dacă ți apare să colectezi 1000, nu o face. Fă niște drifturi, fă niște clean driving, fă niște de-astea, trece aproape de mașini și la un dat o să-ți apară 10.000, 50.000 dacă faci niște drifturi la fel. Și e mult mai satisfăcător să zic să iei 50.000 sau 100.000. Mașinile sunt scumpișoare, 300-400.000, o să vă arăt și niște showroom-uri, că sunteți curioși. Nu sunt toate mașinile în joc, lista de mașini e anunțat oficial pe Steam. Sunt multe care nu le poți cumpăra, dar poți să faci test drive. Sunt multe care nu poți să le cumperi din motiv de reputație. Trebuie să faci reputație. Uite, end session. Cred că alea se restează, sunt un fel de daily. Urban Rival. Cursă de asfalt. N-am făcut-o. Da, ce vreau să subliniez și să... Poți să faci asta. Oh! Ați văzut cum a plecat de spate? Bun, și astea sunt, uite, de exemplu aici spațiul e mai adecvat să faci un meet și poți să schimbi și vehiculul când ești în zona asta. Și uite, sunt oarecum locuri de parcare chestiile astea. Dar spuneți-vă că n-arată bine chestia asta. Nu?
niște oameni cu volane în mână. Ce se pun singure avarele. Bun, copacii și stâlpii de lumină și colțurile de bordură, dar stâlpii ăștia te înfrânează bine de tot, adică gen... O să vă arăt, dar... E enervant. Deci te motivează să... Te motivează să ratezi, să zic așa, deci nu e... E de evitat. La fel și bordurile astea când le iei cu viteză. Îmi place că încă nu merge GPS-ul, sunt pe autostradă, degeaba trebuie să părăsim autostrada. Punctul ăla mic pe hartă reprezintă că ar putea fi ceva de aici de colectat, cum ar fi bănuți. Astea se distrug destul de ușor. Harta. Camerele la fel nu pot să le reglez deloc. Aș vrea să pot să dau mai în spate, nu merge. Sharp Headquarters, și aici o să mergem. Să vă arăt ce interior șmecher au făcut oamenii. Așa. Și hai să intrăm. Versiunea cealaltă e cu club. Deci dacă vreți muzică și asta pentru YouTube, na, fiind fără muzică, e trist, e ca în GTA, dacă faci un video să intri în club și să n-ai sunet la muzică, nu este o prostie mare, să n-ai sunet în club din motiv de copyright, e aiurea. Așa că am preferat să intru să arăt ceva care arată ceva din Hitman, mă duce cu gândul, e atât de curat totul, e atât de, nu știu, finisat ar fi cuvântul, și tablouri făcute mișto. Ăsta e primul salon. Aici găsești și boșii cu care poți vorbi sau poți să le dai challenge la de-ori. Aici ar trebui să fie o mașină. Vedeți că ea se uită la o mașină care nu e acolo. Asta e din motiv că e demo. Ignorăm chestia asta. Și asta este... Ce scrie acolo? Staff room, ok. Aici avem barul. Cu ăla trebuie să vorbești ca să te înscrii la club. Și pe aia avem Le Salon. Enter Private Area. Se poate și mai sus de atât. Vă vine să credeți? Așa. Și suntem... Uite ce ziceam de boși. Deci spuneți voi că n-arată... Uite-l pe ăsta din Hitman. Ce faci, Cornel? Mă gândeam să-i zic Vasile, dar nu. Și da, acolo e locul unde care te întâlnești. Din păcate, drone este în sus și nu se vede traficul. Mă dezamăgește un pic. La fel cum arată apa meh. Da. Uite cum se vede prin balustradă și cum se vede fără balustradă. E mai bine prin sticla aia, filtrul. Seara la fel arată spectaculos zona asta. E foarte plăcut iluminat. N-am cuvinte. Asta e al boss. Hai să mergem în interior. Poți să și fugi. Să ne mai plimbăm pe aici. Foarte mișto făcute chestiile astea. Uite-te și tu, gen... Oarecum, gen, pentru chestia asta înțeleg de ce necesită resurse mai multe, dar nu înțeleg să mănânci 15-16 giga video RAM, nu înțeleg. Ecrane curbate care textul nu e foarte clar. Poză frumoasă aici, restroom, la bar din păcate nu poți să bei și cam asta e zona de VIP. Le Salon, cum îi spune. Ai fast travel între benzinării, ai fast travel pe clădiri, n-ai fast travel pe curse în momentul de față. Ok. Hai să vedem cum este cursa asta. Acum merge GPS-ul, fiți atenți. Da. Și acum auzi și asistentul. Asta e un bug minor care se întâmplă random când nu merge harta sau GPS-ul. Când nu merge GPS-ul sau nu funcționează rutarea deloc. Nu știu de ce se întâmplă. Nu mi-am bătut capul. Dar te descurci și fără. Că o vezi pe hartă informativ cam pe unde e și na. Și acum să vezi partea de multiplayer, că are boți de AI, când nu intră nimeni, dar hai să vezi. Ți-a A apăsat, te duci aici. Și ai change car setup. La car setup ne trebuie reputație, dar poți să schimbi
Uite, cauciucurile în dreapta, semi-slick, slick, soft și vor o reputație foarte mare doar pentru semi-slick-uri. După aia, driving assist, leaderboard, între timp, ce tu stai aici și sus mai 20 de secunde, în dreapta scaută playeri. Dacă ești gata pe Start Race, știu ce în ecranul ăsta. Și aici, ziceam de voi ăștia, apare imediat acolo în jos, vezi că e off și trebuie să apeși pe controle și te duce. Nu ne-a găsit player, ne bagă cu AI. AI-ul, acum la aparent unde juc eu, deja nu mai îmi dă începători și intermedii, dar a început să-mi dea experimentat. Cred că e în funcție de zona orașului și în zona de unde e progresia, nu sunt sigur. Dar are ceva progresie în momentul de față demo, adică am jucat câteva ore ca să ajung să iau același Porsche. Merge să face așa curat, ca disperatul. Și acum vedeți și cum arată seara jocul. Am plecat așa pentru că știu că am traction control și nu... Și, da, deci acum AI este pe experience, uite. Nu vrei să știi cum e pe ploaie, vai de capul meu, deci face mașina asta niște slide-uri. Pardon? Ați văzut cât de urât m-a aruncat hopul ăla? Încerc să nu fiu dezastros, să nu iau locul 8, pentru că e foarte ușor. Deci dacă ai greșit odată, nu ai să dai timpul înapoi, ai să dai reset. Și când îți dă reset, te dă în spate și e rău. Așa că mai bine conduci o idee mai încet și mai controlat și nu faci nicio gafă. Dacă te lovești de stâlpii ăștia, asta e pe puncte eliminator de ăla. Cursele de club arată diferit, e ca la Forza pe culori, cum ar veni, echipa albastră versus echipa roșie. Trebuie să câștigi echipa, nu trebuie să câștigi tu locul 1 neapărat. Partea de sunet, sunt mulțumit de ea. Partea de vizual, sunt mulțumit. Partea de control, pe mașina asta cel puțin, nu știu ce să zic. Așa. Muzica e plăcută. Mi-a plăcut ce am auzit la radio până acum, n-am simțit nevoia să dau skip și a fost mereu random radio, adică mereu s-a cam schimbat radio-ul. Cum arată jocul noaptea, iar mi se pare că arată foarte bine, e iluminat cum trebuie, nu simt nevoia. Simți nevoia să ai farurile pornite. Sunt faze în care poate nu e luminare stradală și parcă simți că ai nevoie. În afară de asta, plăcut jocul. Am văzut că deja l-au băgat la discount, mi se pare ciudat. Mi se pare că... nu știu... vor să scoată un early access, nu știu, ei zic că o scot final. Eu sunt puțin sceptic în momentul de față. Mi se pare că mai are nevoie de niște polish. Partea de control, din nou, nu știu ce să zic, deci fără assist-uri e foarte enervant, cred că ar fi cuvântul, să zic. Deci, după ce să-ți dă leaderboard-ul, după aia îți dă aici emote-uri, cât damage se dă la mașină, mai mult damage vizual, nu prea am simțit damage de handling, să zic așa, să simt că îmi trage direcția într-o parte sau alta și am lovit-o destul de rău la niște curse. Și pe aia ai că ai terminat pentru prima oară, câtă reputație ai făcut, câți bani, aia sunt câți bani ai, și după aia e race reward, mi-a dat 15.000 plus 3.000 plus 3.000 plus 6.000 first win of the day. Deci am luat 27.900 de fapt pe cursa asta, nu am câștigat 154.000, ca să fie clar. Premiul a fost 27.900. Era mai puțin dacă erau minus aia 6.000. Și după aia live race sau restart, ceea ce e decent. Acum v-am arătat cum e o cursă standard pe stradă, hai să mergem pe off-road, unde e destul de diferit. Și e diferit într-un mod plăcut, să zic așa, adică chiar nu mă pot plânge. Dar o să vă zic ceva care e posibil să supere lumea, dar îmi asum. Deci, nu știu, trebuie să facem o cursă de off-road. Uite, de exemplu, asta e cursă de asfalt pentru club. Dă 4500 XP, plătește bine.
Escape the country, raise restriction, cross country, maxim 500. Așa. Maxim 500. Nu pot să cred. 400-600. Ăsta vreau să-l fac. Și nu pot să-mi dau teleport aici? Fast travel. Bun. Am avut, la mașinile pe care le-am avut de ales, deci mai rămâne să vă arăt un showroom sau două. Am avut de ales între Audi Q ceva V12 model vechi pentru off-road, Porsche, Ford F150, acum mi-am dat seama că-s puțin proastă, nu scuzați. De fapt, merge să schimb mașina de aici? Car collection. Select car, nu poți. Deci, o soluție să schimb mașina rapid, te duci la un punct ăsta de mit și poți să schimbi aici mașina. Da, cauciucurile de stradă pe pământul ăsta e... Auto change vehicle și ne mutăm pe Porsche. Așa, am avut de ales un Mercedes-Benz Wagon, un GL de la urât. Era un V8, avea o idee mai mult Sky, dar bă, era odios de condus. Am făcut test drive înainte să-l iau și am ajuns la concluzia că mașina asta e mai ok de condus. Pe interior, la fel mașina asta. Deci, vedeți că bordul pare că am farurile aprinse. Acum apare și centru cum trebuie, dar inițial vezi când stingi farurile, lateralele nu se sting. Chestii minore, dar le-am observat. Bun, acum suntem cu cauciucuri de off-road pe off-road. Simți nevoia să tragi frâna de mână destul de des, dar... Vezi ce bine se înfige? Oprește, mersi. Ar trebui să pornesc farurile, nu? Și poți dai flash-uri. Am uitat să zic chestia asta. Poți fi român până la capăt. Așa. Și ai scurtături. Uite ce mișto că s-a gândit la chestia asta. Se simte... Fiecare mașină se simte unic pe greutate și pe control, ceea ce mi se pare mișto. Adică și GL-ul ăla se simte corect, să zic. Că l-am mai condus mai multe jocuri. Raliu. Am văzut ceva aici sus. Uite încă o scurtătură care am descoperit-o, că nu apărea mai devreme pe hartă, ce mișto. Și zici și orică ai descoperit și orică tu! Ualeu! Mam! Suntem bine, suntem bine, suntem bine. Frân de mână. Talpă. Invers, talpă. Fără copac. Mersi. Mam. A doua. Vedeți, camera asta de aproape, și pentru că nu e de sus pe off-road, mi se pare o problemă, de exemplu. E ceva minor, dar mă deranjează un pic. Pardon. Fără comentarii. Și mașina asta are mai mult Sky putere și are și un cuplu mai mare. Cred că are vreo 700 de cai parcă și are un cuplu de 1000 și ceva. Și abia sunt la început. E practic tuning level 1. Abia la level 15 să zic deblochez full level 1. GL-ul ăsta, de mașina aia vorbeam. Bun, Star Race. Hai să vedem cum e o cursă off-road. N-am jucat niciodată. Da, n-am jucat niciodată. Nu, mint, am jucat o cursă, dar a fost time trial, n-a fost cu mașini și acum pare să fie la fel. Deci, momentan cursele sunt fără. Adrenalin trebuie să bată 3 secunde, 3 minute 50. Hai să... Ce am observat și mi se pare minor, tot acolo în dreapta sunt scrie ABS și TCS, vedeți că nu-i pornit. Nu clipocește, nu-ți dă de înțeles că funcționează. Pe control, în schimb, îți vibrează accelerația și frâna cum trebuie, să zic așa.
Mamă. Mașina asta are nevoie destul de multă frână de mână și să stea așa un puțin drift, dar asta cu GL-ul era cam rău, pleca fundul rău de tot în drift și cu tot tolul, drive-ul și cauciucul de ovră nu se ținea la fel de bine cum se ținea asta pe viraj. Și accelerează mult mai repede, gen GL-ul ăla cu V8-ul lui suna puțin mai bine, dar nu accelera cum accelerează asta. Și atunci am ales pe asta. Săgețile astea chiar sunt foarte agresive, zice. Sunt bune că nu ratez drumul, dar mi se pare că sunt puțin cam mult. Ce-am făcut, m-au oprit farele? A patra. Rupem frâna. A doua frână de mână, talpă. Treia. Patra. Și vezi că se înfige destul de bine, că merg stil raliu cu ea. Suspensiile sunt pe off-road, apropo, nu sunt alea de stradă. Aveam de ales să iau și un buggy, apropo, dar nu era wow. Frate, bună, tapă. Treia. Și mă vedeți și puțin pe asfalt. Mamă, cauciucurile. Mamă. Și vezi, sus acolo avem un timp, timpul rămas ca să fie în timp și după aia avem câți la sută din curs am făcut. Ceea ce mi se pare decent și voi și un timp real, din nou iar zic, e ușor de controlat. Aveți acolo un singur buton și gata, e accesat instant. Per total, sunt mulțumit de joc. Nu sunt mulțumit de tuning. O să vă arăt când mergem la showroom. Tuningul în momentul de față este... Pe partea de piese e ok, e destul de simplist. Cam simplist. Dar pe partea de vizual trebuie să vă arăt. Încerc să nu mă plâng mult, dar gen, mi-e greu pentru că știu cum a fost jocul ăsta și na. Bun, hai să mergem la showroom. Din toate mașinile din lista care au anunțat-o, să zic așa. Uite, vezi unde vezi fac mai sus de level 16. Deci nu poți face level 25 să deblochezi alea. Am înțeles. Da, vreau să păsesc level. Ce aiurea. Ce aiurea. Da. Hai să mergem la showroom. Am schimbat mașina, prefer să merg cu Ford Mustang-ul, mă distrez mai tare cu el. Partea bună e că nu trebuie să conduc până acolo, pot să dau TP. Acum contează ce showroom este. Deci asta, de exemplu, l-am descoperit. Aici e mașini clasice. Avem două, uite, și Beetle-uri și chestii. Aici avem Lamborghini și dacă ții hover, e închis. Nu-ți dă voie să intri în el, că e demo. Dar alea care sunt deschise, ți arată ce mașini sunt disponibile, așa. În preview la mic. Și e drăguț. Mi-a plăcut asta. Avem mașini de lux. Nissan GT-R, Koenig Agera RS 2015, Aston Martin. Astonul și Alpinul poți să-l cumperi. Alpinul nu știu de reputație dacă poți să-l cumperi, dar în fine. Pe ai American care e închis. Și mai Germanul care e deschis și la asta vom merge pentru că aici e singura opțiune cu o mașină mai nouă din anii noștri care merită cumpărată și tunată, dar din păcate la fel nu poți face suficiente puncte. Au restricționat din reputație chestia asta și te omoară. German care... Uite, chestiile astea cât de bine arată. Deci aici e change vehicle. Deci are 737 de cai cu cuplu de 1000 și Fordul meu are 507 cu cuplu de 700. O să-i dăm select car. Așa. Deci, hai să dăm așa auto rapid pe fugă. Deci avem un Audi vechi, două, un Mercedes. Ăsta e mai nou, un Porsche Turbo S Cross Turismo electric, care nu-i deloc rău.
cam așa arată. Nu e rău. Nu s-a de nimic, că n-ai riscă. Partea bună e că poți să ieși cu B. Și după aia singura mașină care mă tenta din jocul ăsta să o farmez, să o cumpăr este... un BMW! Nu pot să trec peste asta. Super. Și n-am loc să trec de ei. Dați-vă bă la o parte, săraci. Așa. Avem BMW-ul ăsta. Care, uite, aveți, trebuie reputație 20. Dar, cum ziceam, ai configure. Ar culori. Și ai test drive. Test drive e pe timp limitat. Nu poți să mergi prea mult cu ea, dar... nu-i rău. Pardon. Va duru capul? Interiorul... hai, dai 2 minute de test drive. Interiorul e destul de ok. Controlul... na. BMW. Se simte că e mai grea pe spate un pic. Sistem 4. Sau de bine turbina. Are un sunet unic turbina asta versus Fordul meu. Mai că nu prea face poc la țevea asta. Uite că a făcut. Aha. Cred că dacă te vezi să schimbi la anumite turații, poți să o faci mereu. Aia fac asta invers. Vezi? Tot pe dreapta asta învăța secundul. În fine. E destul de ok timpul ăsta de 2 minute. Nu mă pot plânge, dar păcat că au băgat foarte puține mașini și foarte puține opțiuni mișto, să zic, de testat în joc. Dar mă rog, e un demo, aparent e un early demo, e prima oară când aud. Lumea știți că nu prea mai scot demo-uri, adică s-a cam renunțat la idee, foarte rar mai ies demo-uri la joc în ziua de azi. Și de obicei nu ies de atitudinea mai că să fiu călcărotaș când ați văzut ultima oară un demo de Assassin's Creed. Demo de la Forza a venit după ce a fost jocul lansat, parcă n-a ieșit înainte. Deci ăștia și-au respectat cum ar veni tradiția. Per total, drăguț. Hai să vă arăt și tuning-ul intern. Poți să te potezi dintr-o clădire în alta, ceea ce mi se pare genial. Nu trebuie să ies afară să mă plin, să merg cu mașina. Așa arată tuning-ul cu un bossai mare în mijloc. Și te duci aici la mașina ta, trebuie să o cauți. Te duci și ai cosmetic. Livery și cosmetic pe aici. La parts, astea sunt opțiunile. Cauți roți, ferestre, interior. Și atât. Da, să zic, încerc să nu fiu răutăcios, dar mi-e greu. Pe performanță, în schimb, e mai ok. Ai pe motor, ai ceva opțiuni. Da, trebuie level. Uite, avem evacuare 605 și turbo 695. Diferențele sunt destul de minore, după cum vedeți. Da. Uite, ăsta îți dă ceva mai mult. Uite, ăsta trebuie... Cam pentru toate trebuie level 25 și nu poți să faci mai sus de level 16. Vezi, cam toate sunt așa cu câteva opțiuni. 3, 4, 5 opțiuni, cauciucuri. Computerul de bord ECU și, uite, cauciucuri de off-road. Semi-slick și slick. Și handling-ul tot e praf pe mașină, să câte 2.5 handling. Da, să zic, în afară de sunet, n-are nimica wow mașinuța asta de condus. E în permanență o luptă să o ții pe stradă, mai ales când e pe jos. Doamne, deci fără traction control este ceva complicat, cu toate asisturile pornite. Pe asta că pornește automat și cu faruri, cu ștergătoare, cu... Dar cam atâta. Hai să nu lungesc, nu vreau să... Oricum mai ești un episod destul de lung. Ăsta este demo-ul, l-aveți gratis pe Steam. Trebuie să luați și voi să încercați.
Sunt curios ce părere aveți voi de joculeț, să lăsați la comentarii un feedback. Puteți să-l comparați cu ce vezi voi, vă dați seama, dar eventual jucați-vă, nu știu, o oră 12, veniți înapoi pe video și lăsați un comentariu. Ce, nu-mi place controlul, nu-mi place că mănâncă prea multe resurse, nu-mi place că se conduce pe stânga, știi, gen... Și alte chestii, gen, nu-mi place cum arată mașina, îmi place cum arată, uite, level design-ul pe hartă așa, arată foarte profi. Dar faptul că jocul deja e în discount mi se pare un pic suspect. Adică de asta zic, tind să cred că o să scoată Lex și să fie stilul doar online. Dar cam atât pentru video de azi, sper că v-a plăcut și până data următoare, la revedere, pa, pa!